Da, și ăsta este primul meu vlog pe YouTube. Acum să fiți blânzi cu mine, să nu fiți răutăcioși, bine? Hei, bună, eu sunt Lena, sunt antrenor fitness în Cluj, deja de aproape 3 ani. Ce să vă zic despre mine, ca să mă cunoașteți mai bine? Eu zic să mă urmăriți ca să vă pot împărtăși mai multe pe parcurs. Am 30 de ani, sunt deloc din Maramureș. Și de ce fac asta? De ce am început să fac vlogging-ul pe YouTube? Ca să împărtășesc mai multe din viața mea, pentru că eu sunt foarte pasionată de sport, de wellness, de a avea un lifestyle sănătos și vreau ca oamenii să se inspire, fetele, de ce nu? Eu când eram mai mică și în continuare mă uitam la femei care mi se păreau că, nu știu, au ceva de arătat, cu care rezonam și pe mine m-a ajutat mult și așa că de ce nu? Să dau și eu ceva mai departe. Aici am pregătit 2 pâini de casă, folosesc doar 4 ingrediente, folosesc 500 de grame de făină, o lingură de sare, folosesc 7 grame de drojdie uscată și 450 de ml de apă. Foarte rapid se face și îmi fac ocazional, iar pentru un plus de fibre adaug câteva semințe de in, având în vedere că folosesc făină albă. Totuși nu fac zilnic, dar recomand să încercați că este foarte, foarte, foarte gustoasă. Nu prea se compară cu pâinea din comerț, mai ales dacă pâinea conține o listă foarte mare de ingrediente, chiar nu merită, atunci mai rapid fac eu personal și să știți că se face într-o oră la cuptor și ca să dospească trebuie încă o oră și nici măcar nu trebuie frământată, deci sugerez să încercați.
Vai, dar ce fain se vede. Anda, cum este? Ah! Virginia și ea este acolo în forță. M-am îndreptat. Aici vă arăt o parte din antrenamentul meu, așa am făcut pe scurt, însă o să urmeze multe videoclipuri, vloguri cu antrenamente, așa că stați aproape, mai ales dacă vă place genul acesta de conținut. Aici de asemenea am făcut o rețetă foarte simplificată de clătite, foarte healthy, pentru mine foarte gustoase, nu știu pentru restul, având în vedere că nu conțin zahăr, nu conțin ulei sau... Deci doar ouă, am pus făină de ovăz și apă, deci nimic altceva. Însă pentru umplutură am folosit o cremă deactivabilă care la fel nu conține zahăr sau chestii nesănătoase, însă are îndulcitor. Dacă vreți, vă dau rețeta. Nu. Ce zi frumoasă îi! E frumos. E superb afară și mergem la Sports Festival. Da. Vreau să vi-l arăt pe iubitul meu, Cine? pe iubitul meu Alex. Care e cam narcisist și îmi place să se uite la biceps, triceps. Are cam 2 metri și eu am cam 1,60, deci de-aia așa discrepanța, el fără cap și eu. Da, și el este antrenor de fitness și online. Da? Nu te vezi, măi. Iar în 2021 trimiteam doar 2 gimnaste la Tokyo. Vă mulțumesc foarte frumos pentru vizionare și vă aștept în următorul vlog. Să aveți o zi minunată!